Privatizarea va avea loc printr-o majorare de capital cu aport de capital privat. Aceasta presupune dobândirea de către noul investitor a unui pachet de acțiuni reprezentând 51% din capitalul social al companiei, inclusiv cel rezultat ca urmare a concurenței. Managementul de stat, ci poate că în multe situații a fost acuzat pe bună dreptate. Se vede însă că și un management de stat a putut să... experiențele de companii naționale privatizate în Europa și poate și